Așa cum ați văzut în DVD-urile anterioare, Dumnezeu a binevoit să lege viața Fiului Său de 4 personaje care au purtat numele de Iosif. În acest DVD ne vom ocupa de cel de-al doilea personaj cu numele de Iosif, Iosif din Nazaret. Studiind acest personaj remarcabil al Sfintei Scripturi, se cer precizate încă de la început 2 lucruri. Primul este felul în care Dumnezeu a intervenit în istoria mântuirii prin vise. Asta pentru că Iosif din Nazaret a fost îndrumat de Dumnezeu de 4 ori în acest mod. În al doilea rând, se cere precizat termenul de logodnic, pe care l-a purtat Iosif, raportat la Maica Domnului. Termen pe care unii, în lumea din ce în ce mai stricată în care trăim, îl înțeleg greșit. Să le luăm pe rând. Mai întâi, visele ca mijloc de comunicare între Dumnezeu și oameni. Dragii mei, Dumnezeu a vorbit cu oamenii în 5 moduri. A vorbit direct, față către față, cu Moise. A vorbit apoi prin arătări de îngeri și prin îngeri le-a arătat ce trebuie să facă. A vorbit apoi prin Urim și Turim, tragerea la sorți. Amănunte veți găsi în al 4-lea DVD, cel în care se vorbește despre Caiafa. A vorbit apoi prin vocea sa. Avem ca exemple botezul lui Isus din râul Iordan și schimbarea la față de pe muntele Tabor. Și în fine a vorbit prin vise. După cum aflăm scris în cartea Numerilor, de este între voi vreun proroc al Domnului, mă arăt lui în vedenie și în somn vorbesc cu el. Lăsând la o parte pe Iosif din Nazaret, pe care îl vom studia mai detaliat, și cele 4 vise pe care le-a avut el, vom aminti celelalte 14 cazuri consemnate în Biblie, cazuri în care Dumnezeu a binevoit să vorbească prin vise. Iată-le. Primul a fost visul pe care Dumnezeu l-a trimis lui Abimelec pentru ca să nu îi facă supărare lui Avram și Sarei. Al doilea vis a fost cel pe care Dumnezeu l-a dat lui Iacov în momentul în care acesta se îndrepta spre Mesopotamia și când a visat scara ce unea cerul cu pământul. La casa socrului său, la casa lui Laban, Iacov a avut un al doilea vis, prin care Dumnezeu îi cerea să se reîntoarcă în țara părinților săi. Și Laban a avut un vis, prin care Dumnezeu îi poruncea să nu facă niciun rău lui Iacov, pentru că este protejatul său. Apoi, mai târziu, cel de-al 11-lea copil al lui Iacov, Iosif, a avut visele care i-au prevestit cele ce urmau să se întâmple în viața sa. El a tâlcuit visele demnitarilor în temniță, făcându-și cunoscut harul pe care Dumnezeu i l-a dat și astfel vestea despre el a ajuns la Faraon. Iată aici, tâlcuind visele lui Faraon, cu cele 7 vaci grase și 7 slabe, cele 7 spice pline și 7 goale. Mai târziu, unul dintre judecătorii evreilor, Gedeon, a găsit ideea de izbăvire împotriva vrăjmașilor lor, tot printr-un vis.
al treilea rege al evreilor, Solomon, a primit înțelepciunea în urma unui vis. Iată că și în Babilon, vestitul rege Nabucodonosor a avut două visuri. Primul, cel cu statuia sau chipul uriaș, vis tâlcuit de Daniel, și celălalt prin care Nabucodonosor își vedea viitorul. Daniel, profetul, cel care a ajuns în groapa leilor și a fost plăcut lui Dumnezeu, a văzut și el cele ce urmează să se întâmple în viitorul omenirii. În Noul Testament, în afară de cele 4 vise ale lui Iosif din Nazaret, pe care noi o să le vedem, Dumnezeu s-a arătat în vis magilor și i-a îndrumat să îl ocolească pe Irod și mai târziu Procula, soția lui Pilat, tot în urma unui vis, a încercat să îl salveze pe Isus. Așa cum o să remarcați, dintre toate personajele biblice, Dumnezeu a vorbit cu Iosif prin vise de cele mai multe ori. Veți vedea acest lucru în cele ce urmează, dar nu înainte de a face următoarea precizare. Păcatul s-a întins astăzi pe pământ în proporții nemai întâlnite altădată. Abuzurile, nedreptatea, corupția și depravarea tind să devină un mod de viață, așa încât, din păcate, spiritualul este pe cale de a fi copleșit de profan. Așa cum vedem zilnic în mass media, viața intimă începe astăzi la vârste care în trecut erau greu de imaginat. În această lume viciată, termenul de logodnic este de cele mai multe ori înțeles greșit. Este înțeles ca și soț. Logodnicii duc viața intimă pe care o duc soții, fără să li se pară că fac ceva greșit sau anormal. Pentru foarte mulți este greu de perceput cum pot să trăiască doi logodnici în curățenie, în puritate spirituală, până când vor fi căsătoriți. Tocmai din acest motiv, pentru ca cei care gândesc așa să perceapă mai exact ceea ce a fost Iosif din Nazaret pentru Fecioara Maria și pentru Isus, eu am să folosesc termenul de ocrotitor pentru Iosif. Iosif, ocrotitorul Domnului. Asta cu atât mai mult cu cât diferența de vârstă dintre el și Maica Domnului era de 79 de ani, așa cum o să vedeți studiind viața lui.